Salut, prieteni, și după cum am promis în videoul trecut, că vom face numai decât încă un video. Hai să vedem aici ce avem. Aici astea sunt, putem să-i spunem, partea 2, tot din cumpărături de la România. Și să începem prima. Ce sunt aceștia? Șorturi? Cu ea? Da. Ia arată, Andrușa, măi. Șorturi verzi. Nu sunt pentru bani. Pentru vară cu șorturi. Dar ce desen? Ce este un tricou, da? Și un tricou ai. Ceva drăguț. Verde. Încă galben. Uitați-vă ce în combinația asta. Vedeți? Irăci, că arată tu. Galben. E foarte frumos. Așa îmi place galben cu verde. Frumos. Da, e foarte frumos și drăguț. Hai să fii cel mai frumos băiet. Am cumpărat niște maiouri pentru școală, Așa, cămașă. pentru școală, da, să avem. Dar cine așa mici? Iar? Ura! 6-7 ani. Cămașa albă, avem cămașa albă, trebuie să îmbrăcăm. Și acum de o grădiniță avem. Și cum asta? De o grădiniță și pe urmă 1 septembrie. Două? Da, tot. O, ia uite. Andriuș, ia uite. Tricou cu guleraș alb pentru pantaloni din ăștia stilați. Da. Ei, da, nu numai decât Nu neapărat, dar oricum se potrivește cu... foarte bine. Așa că șort. eu n-am pregătit. Ce n-ai pregătit? Am pus deodată să Și, în dulap. păi, eu nu știu ce ai pus. Asta. Stai. Stai așa. Uitați-vă, este un tricou care imită o cămășuță. Da. Să fie mai confortabil. Și de ce am cumpărat anume și pentru tată, uitați-vă, copii. Împreună să îmbrăcați. Ai, pe dos, nu? Da. Ei n-ar nevoie și dacă, dar se vede. Nu, eu zic că mai tare ăsta se potrivește cu ăsta, în combinație. Da. Dar tu tot ai vapor. Eu nu știu ce am eu acolo, că eu... Nu, la tata e simplu. Iată așa. A mine cu văporas. Așa, și mai ori de aici. Să înțelegeți, cumpărăturile astea, Eu am făcut singură, Singură, da, tată, fără noi, nimeni. Fără copii. Așa singură și vezi că am nimerit, da? E tamam, pentru tine. Și asta am cumpărat pentru tine. Ura! Scurtă verde! Și vezi ce culoare, tata? Cum crezi? Așa Ce mi-a de culoare? și așa culoare. dar Da. clar că merge. Clar că Prima merge. dată n-am cumpărat încă așa ceva. Dar tu dacă ești blond, Vai, frumosule. măi, ce băiet frumos. Da, chiar, super. Andreas, Stă foarte bine, să știi, te prinde bine culoarea asta. Da, e chiar așa de îți drăguț. place, Andreas? Da. Acum uitați-vă ce am găsit eu! Un așa costium! Gata, tu ai crescut! Ce Tu lung mă pare! vezi de așa mare? Pare foarte mare. Dar nu-i vârstă, uite-ți, 7 ani! 7 Ah. ani! Andrei, tu ești așa mare deja? Încă puțin. Vai, ce costum! Este un costum sportiv, vedeți? Pentru educație fizică. Am și eu unul de acesta și Nu, cu tata, e la fel, și tata are așa. am și eu din fix cauza așa. asta am cumpărat și pentru Andrieș. Adidas. Andreas, să ne îmbrăcăm la fel. Și tot niște maiu. Alb și Alb negru. și negru, da. Încă 2 maiouri. Da. Aha. Și încă? Și am cumpărat încă. Am găsit niște Wow, păpuși. ce frumos! Ăștia cui, să mei? A mei. Andrei, și are așa picior mare? Gata, da! Andreas, arată-i, întoarce. Nu vine să cred. Uitați-vă ce papuci. Frumos. Frumoși. Da. Marina. Asta am cumpărat, de mult am căutat așa ceva pentru mine. Vedeți? Nu știu, la noi nu Pentru e. Balerine papuci. se numesc. Da. Pentru Sunt păpuși, niște anume ciorapi scurți. pentru primăvară, pentru vară, mai mult. Nu știu. Și cred că ne ajute. Că vara am probleme cu picioarele. Și Mai probleme, departe. domne, ai. Că asta... Al doilea pachet. Da. Cela gata.
Asta ce-i? Uite așa o bluză pentru sport. Oho, asta Wow! De să îmbrăcăm. e așa o vestă. Tot lui Andrușa. Tot lui pentru Andriușa, da. Andruș. Și groasă nu-ntră. De ce Da. moale, Ira? Pune mâna. E foarte moale. Wow, super. Și dacă-i vânt, așa. Puneți mâna aici. Da, e moale. Arată lui Irăcica. Pune mâna. E călduroasă. Da, pune mâna. Da, da. Și niște pantaloni. Mi-au plăcut așa culoare. Și tot așa. Ăsta sigur sunt mari. Nu, dar Ira, cum e mare dacă uiți, ce vârstă? Dar unde se poartă? 6-7 ani. Acum la grădiniță e Așa primăvară. culoare? 6-7 ani. Mi se par foarte mari. Nu-i pentru Care primăvară. sunt mari? Nu e normal. Nu sunt mari. Pentru Și-s primăvară bune, Andruș? normal. Ți-ați plac, Andruș? Și începe. Adio o grădiniță, trebuie să avem pantaloni, nu? Dar nu sunt mari. Nu sunt mari, uite. Eu ne-am ridicat aici. Andrușa, uite-te ce vârstă. Iar 6-7 ani, tu o să ai 7-8. Dar eu ne-am ridicat aici. Tot pentru vârsta ta cumpărăm. Blugi. Și încă o pereche, tot pentru vârsta ta. Wow. N-am cumpărat pentru Jeans. 8 ani. Blugi. Blugi. Oh. Asta pentru tata, A, mănuș. mănuș. Pentru sport. Da. La noi nu știu, la noi totul e foarte scump. Am spați propel. Că sunt mari, Andrușa, ele. Mai departe, ce am găsit eu? Am găsit așa păpuci, fix ca era la tine anul Wow. trecut. Noi am cumpărat cu tata. Andruș, păpuce. Mine. Da, da. Cu da, pentru vară. dinozauri. Da. Tot astea cu dinozauri. Da, asta era pentru tine, să faci curățenie în camera ta. Astea sunt Ce sunt așa? Cârpe. Niște cârpe. Asta pentru mine, când am Ce, ciorapi sau ce? ciorapi. Da. Am dat aici desenat ceva. Asta tot pentru mine, pentru vara. Să am tot pentru sport. Asta pentru păr, gel. Pentru tine, pentru Andrieș, pentru mine, să avem așa un gel pentru toată familia, pentru păr. Și mai departe, ce am găsit eu, uitați-vă ce am găsit eu, de mult am căutat pentru făină. Chestia Ia asta. întoarce invers. Să vedem fundul și... Aha. Stai. Să cerni făină. Da. Mică, știi, ca sâtă, Andrușa, numai că tu nu știi. Ia că asta tot am cumpărat, trebuie să schimbăm. Cine n-are. Și pentru tată și pentru mine, nu știu, tată, tu care vrei pentru mașină? Asta am... Da. Vezi că e ușor. Care vrei? Ei, nu știu, o să văd, trebuie să le probez. Tot. La noi am căutat și n-am găsit cu așa... peri pentru curățenie. Da, peri pentru curățenie. Și niște kitchen towels pentru casă. Cârpe pentru bucătărie. A, cârpe pentru bucătărie. Gata? Gata, pentru Ira n-am găsit nimic. Ira, scuză, dar chiar n-am găsit nimic. Eu mă tem să cumpăr pentru Ira. Andrușa, întoarce cu fața, Andrușa, sau tu îți Acum admiri așa e lucrurile. modă, știi, că s-a Mă uit la schimbat păpuți. și eu nu știu ce la modă, Nerea. ce trend Ira acum. singură își alege, da? Da, și mărimea Ira o crescut, Ira mai înaltă, nu știu, chiar pentru Ira n-am găsit nimic așa, să spun. Dar nici nu știu ce trebuie să cumpăr acum, ce trend. Ca să înțelegeți, prieteni, asta a fost așa spontan, Da, nu a fost plănuită plecarea asta. nu a fost. Noi am stat acasă, tu singurică ai fost. Singur am fost, fără copii, fără tine. Eu o să vedem, dar eu nici nu vreau să mă duc la așa shopping-uri. Ira chiar să spus, te rog frumos. O să vă duci odată amândouă și gata. Eu, Chiar, știi, eu am intrat și acolo și acolo și nu știam. Andrușa, noi n-am să mergem la așa shopping, că acolo trebuie să mergi mulți kilometri și multe ore, Andrușa. Am făcut 15.000 de pașuri Normal. atunci. Da, că într-adevăr, nu știu, e obositor. Eu am fost de câteva ori, mie nu-mi place. Pur și simplu pentru Andrieș scrie vârstă, ia, 6-7 ani și tot am cumpărat. Se poate. Noi poate, Andrușa, o să mergem odată, poate toți, ca să alegem ceva sport. Mai vin la 23?
Nu, ei 23, tu porți 31, 32 tu porți. 32. 32, dar asta e vară și trebuie să ai Dar eu am un pic de- 31. Acum 31, dar vara 3 luni. Păi da, tu o scrii, tu acum ai 31. Da, trebuie să cumpărăm. Dar tu la tine acum în fiecare lună îți crește câte o mărime. Da, ia că 31. Iată acestea acum Asta chiar. 31. Și tot. Ține plac. Îți plac acestea? Acum și poate s-a încălzi, deoarece la noi anotimpul este, nu știu. Da, Iureci, că nu ți supărați, rog frumos, și nu plânge. Chiar nu Hai știu, că nu se n-am mai găsit supără, că așa înțelege. ceva să spun. Tu de muși honorac, eu spun, uite, honoracul este bun, tu, nu-mi place, că acum nu e așa e modă, nu e așa e trend și eu nu știu ce să cumpăr pentru Ira. Foarte, foarte greu să găsești pentru Ira ceva. Las că să vă duceți voi odată ambele și gata. Și atunci o să și aleagă singuric. Dar tu ești bucuros? Da. Dar tu ești bucuros, Andrei, da? Da. Bine, deci prieteni, iată acesta a fost al doilea video cu cumpărăturile din România. Dacă v-au plăcut și vouă, puneți like-uri și Abonați-vă pe canalul nostru. noastre toate. Da? Și Irăcica și Andriușa, da? Și tata, Și tata. care are. Bine, dar noi vă spunem pe curând și până la video următor. Pa, pa!